Copiii voștri nu sunt copiii voștri. Ei sunt fiii și fiicele dorului vieții, de ea însăși îndrăgostită. Ei vin prin voi, dar nu din voi. Și, deși sunt cu voi, ei nu sunt ai voștri. Puteți să le dați dragostea, nu și însă gândurile voastre, fiindcă ei au gândurile lor. Le puteți găzdui trupul, dar nu și sufletul, fiindcă sufletele lor locuiesc în casa zilei de mâine, pe care voi nu o puteți vizita, nici măcar în vise. Puteți năzui să fiți ca ei, dar nu căutați să-i faceți asemenea vouă, pentru că viața nu merge înapoi, nici zăbovește în ziua de ieri. Voi sunteți arcul din care copiii voștri, ca niște săgeți vii, sunt azvăliți. Pe drumul nesfârșirii, arcașul vede ținta și cu puterea lui vă încordează, astfel că săgețile să poată zbura iute și departe. Și puterea voastră, prin mâna arcașului, să vă aducă bucurie, căci, precum el iubește săgeata călătoare, tot la fel iubește și arcul cel statornic.